luptăm, am și deschis tema asta. Pare mie că în laboratoarele PSD, genul ăsta de remanieri, genul ăsta de scandaluri politice cu artificii, apar la momentul potrivit. Apar tocmai când se face licitația pentru corvete, când dau drumul la Fondul Suveran de Investiții, care se anunță o mare hoție de mari dimensiuni în România, parcă le gândesc, parcă există, cum să spun, o viclenia lui Dragnea care știe să aleagă momentul potrivit. Da? Și vreau să discutăm despre corvete. Am văzut un comentariu, 1,6 miliarde, da, se pitrocește la Ministerul Apărării într-o tăcere, domnule Băsescu, într-o tăcere și într-o secretomanie fără scrupule, ca să zic așa, da? Păcălesc presa, dau date și ore diferite în ceea ce privește deschiderea plicurilor, vor să amâne procedura de licitație, da? Că se pare că n-a ieșit bine. Domnul Mănăstire, aici eu deja m-am exprimat public și continui să susțin acest punct de vedere. A fost o mare șmecherie organizarea unei licitații. Pentru că prin lege și acest mod de achiziții militare nu-i numai în România, l-au adoptat foarte multe state, inclusiv din Uniunea Europeană. Deci prin lege, când e vorba de achiziție de armament, se poate merge pe sursă unică fără licitație. În cele din urmă au participat la licitație 3 competitori. În mod categoric, toți 3 sunt mari. Damen este o companie mare, Ficantierii, italienii de la Ficantierii sunt și ei, sunt al 4-lea constructor de nave din lume, Ficantierii, și Naval Group, care este companie la vârf mondial în ceea ce privește nave militare. Damen și Ficantieri construiesc de la nave de pasageri, la remorchiere, la barge, și mai construiesc și nave militare din când în când. Dar dacă primesc comenzi. Dacă primesc comenzi. Naval Group este o structură a statului francez. 62% este statul francez și 34% este Thales, cel mai mare producător de armamente sofisticate din Europa, cu tehnologii de vârf. Thales are Naval Group, deci are statul francez 62%, și Thales, care produce toate tipurile de armamente care se montează la bordul unei corvete, Thales are 34%. Deci Thales, producătorul de armamente, este parte a Naval Group. În aceste condiții, din punct de vedere tehnologic, deci oferta tehnică și oferta de preț, nu poate să nu fie cea mai bună de la Naval Group. Și aici începe dansul. De ce tu, stat român, nu te-ai dus direct la Naval Group să negociezi caracteristicile tehnice, armamentele pe care le pui la bordul corvetei și să finalizezi și prețul, știind că Naval Group îți dă cea mai bună ofertă tehnică și ofertă de preț, fiind o structură integrată. Imaginați-vă, Damen, dacă va primi contractul, va trebui să ia niște rachete de la nu știu ce producător. De la Thales. Niște torpile de la nu știu ce producător. Tunurile de la nu știu ce producător. Sistemele sonar de la nu știu ce producător, să le asambleze și să le facă și să funcționeze concertat la bordul corvetei. Pe când Naval Group face așa ceva împreună cu Thales, cap-coadă. Asta înseamnă calitate și costuri mult mai mici la Naval Group.
Pe bun, și experții din Ministerul Apărării nu știu lucrurile astea, de ce lasă pe politruci să decidă licitațiile astea? Nu se găsește un militar acolo cu coloană vertebrală să spună aia asta nu se poate, băi, ministrul, eu băi, secretarul sper, de stat? Pentru că nu s-a comunicat încă rezultatul licitației, eu sper că se va găsi un general sau un amiral care să spună stop joc. Cred că se vor găsi, însă nu ei au putut stabili organizarea licitației. Asta a stabilit-o politicul și părerea mea este că s-a organizat o licitație exact ca să aibă ce să fie măsluit și să se dea contractul lui Damen. Ce știu foarte bine este că inclusiv Naval Group va construi corvetele, dacă vor câștiga licitația, în România, la șantierul naval Constanța, cu care au o asociere. Dacă va câștiga Ficantieri, va construi corvetele ori la șantierul naval Tulcea, ori la șantierul naval Brăila. Dacă va câștiga Damen, va construi ori la Mangalia, ori la Galați. Deci toate cele trei companii vor construi în România pe proiectul lor. Ceea ce spunea un domn amiral într-o seară, care e senator, mi se pare chiar la dumneavoastră, în emisiune sau la Barbu, că Damen mare șantier în care și România este acționar, deci toate cele trei companii vor construi în România corvetele. Însă s-a organizat licitație exact ca să aibă ce măslui și în mod cert aici este mâna lui Dragnea. Nu întâmplător FIFOR a plecat. Nu întâmplător FIFOR a plecat. Și atunci președintele Iohannis de ce l-a numit pe Leș? Pentru că Leș, acest nou ministru al apărării începând de astăzi, este cel care a gândit afacerea Damen încă de pe vremea celebrului Dacian Cioloș. Pentru că Leș era atunci ministrul apărării, secretar de stat inițial și apoi ministrul apărării și el a inițiat hotărârea de guvern pentru Damen. La început, domnul Mănăstire, vreau să fim foarte clari. Eu nu acuz Damen că este acționar la șantierul naval Mangalia. A făcut foarte bine pentru că DEU, care deținea șantierul în urma privatizării, era în insolvență. Au făcut niște erori strategice în primirea de comenzi și ajunsese la insolvență. Deci este foarte bine că Damen a venit la Mangalia. Dar îmi doresc enorm pentru Marina Militară Română, 4 corvete care să fie stăpâne în apele teritoriale românești la Marea Neagră. Și asta se poate cu francezii de la Naval Group. Și mai este o chestiune politică. Deci, dincolo de asta, și acesta este principalul motiv pentru care eu cred că Naval Group a dat sau va da cea mai bună ofertă, are toate argumentele, mai avem un element extrem de important. Noi, în relația cu Franța, dacă vă aduceți aminte, când părea că mă certam eu cu Sarkozy, ceea ce era real, disputa era de la navele Mistral, pe care Franța urma să le livreze Federației Ruse, iar una da. Trebuia să fie dislocată în Marea Neagră. Se numea Sevastopol. Ei, asta este o dezvăluire. Ăsta era motivul relației mai contundente cu președintele Sarkozy de atunci? Faptul da, că Sarkozy comandase nave rușilor. Nu, rușii comandate da. Nave franceze. Ruși, da, iar invers, navele tip Mistral sunt nave de desant, nave port-elicopter, care din punct de vedere tehnologic nu aveau la Marea Neagră, nu aveai cu ce să le combați. Și se punea problema, prima trebuia livrată să funcționeze undeva
prin Pacific și s-a umflat guvernul japonez în pene, iar a doua trebuia să fie la Marea Neagră, se numea Sevastopol. Am avut discuții cu Sarkozy, am dat alerta în tot NATO, am tipat în Uniunea Europeană și până la urmă s-a blocat vânzarea către Federația Rusă a celor două nave tip Mistral. Așadar, aceste bijuterii tehnologice, să știți că erau produse de Naval Group. Deci în timp ce circul politic e la cote înalte, tocmai se tranșează licitația asta importantă, vom fi cu ochii pe ea, sper ca și domnul, alți colegi din presă să se uite, pentru că până la urmă discutăm de autostradă, că corvetele astea valorează cât o autostradă bună, mare. Da, și corvetele astea valorează securitatea noastră în zona economică. O ultimă precizare înainte de pauza comercială legată de respingerea Dinei Florea pentru conducerea DNA, pentru șefia DNA.